Sănătate, dragi prieteni, și bine v-am regăsit din nou pe canalul meu, sau bun venit! Astăzi, prin călătoriile care le fac, am dat de o fântână arteziană, foarte frumos, zic eu, are un zgomot făcut de apă foarte frumos, e placată cu marmură travertin, țâșnește apa în sus, de pe toate laturile, e așa ca un hexagon, dar ce are deosebit, să zic, o să vă prezint în minutele următoare. Nu e un clip foarte lung, de aici pe timp de noapte arată ceva lumini nocturne și se vede foarte frumos. Dacă acum e zi, nu surprinde foarte bine. Încerc un pic să merg pe o rotă ca să vedeți. Are și alte variante pe timp de noapte de a distribui apa. Dar ce mi s-a părut mai interesant decât o fântână arteziană publică într-un parc micuț, mi s-a părut că apa nu se scurge într-un mod normal undeva la baza piscinei sau la baza bazinului. Ia uitați, acum vreau să vă arăt. Apa, când are un surplus de apă, apa tot vine și să scurge printr-un mic părăuaș. Acum nu știu dacă inovația aceasta e cea mai bună, pentru că apa merge prin mai multe zone, uitați, și pe piatră și pe toate lucrurile acestea, dar cu siguranță e o noutate pentru ce am văzut eu. Apa cumva vine ca într-un dig medieval, nu cum erau acelea cu porțile peste apă. Cred că așa au vrut să surprindă, pentru că e o localitate destul de veche. Și știți din filme cum cetățile erau înconjurate de ape și de poduri. Cred că așa au vrut să fie ideea. Și în mare au reușit, mie mi-a plăcut ideea. Deci nu se scurge apa pe undeva pe la baza piscinei, se scurge pe un mic părăuaș. Prieteni, până data viitoare, sănătate și mult bine la toată lumea!